Dai, nu mai las un pic. Hai, ce pută sunt, bă. L-am metit un pic cu tutorul. Am miros cu... Ce prost îi dau. Nu, dai ce uri miros. Mi-a dat cu ceață pe față, nu mai vede. Deci, m-am prost. Cum să te caci în halul? În care halul? Vreau să-l picat în halul lui, nu? Zic că crezi că se cacă în halul tău? Ce frumos e din profil. Crezi că-i buștean? Botea. Da, uite picior are, zici că eu ăstea de la cărât. Ui, mă, digă. Știi că făceai... Ei, mă, joacă morții! Că făceai cărucior de la curulme, știi? Da. O de asta și pui curulme pe el. Da, dacă o să dea așa, nu se duc pe cărucior. Ce mă joc? Ui, aici, că face așa e piciorul ăsta. Dacă te văd ăștia moschetarii alea, zice că i-le pus pe foc. Apoi zice că i buștează. Numai că... Picior de fotbalist. Cu Adidas și arată bine piciorul. Da. Ăștia și de joc și de... Și de doarme și cu ei. Dăm pe ei? Mingea? Uite. Sau că sunt mingi. La greu. Asta ce? Tu ce faci, nu? Filmez. E fain, așa să ne ai amintire. Bă, dă pe buha. Să luăm pe piciorul Botea. Dă pe Maraciuca. Nu e aici. Nu e aici. Cât de ziceai că nu mă fac? Bă, Maria, fii atent, fără bajocurile. Dă-i papucii jos să vezi ce unghi are. Mai bine să nu stai decât jos. E bine, mă, le-a strâns. Băi, Da, mă, atât da. Băi, atât are unghi ăla la picior. Tu te-ai în gură, Mă nu gândesc că și vă... taie papuci, mă. E normal, poate mai mic la picior. Dar lăsat mă gândesc că știu că e cu număr mai mare. Bă, taie papucii, mă, m-a stricat. Ia, dă un pic. Bă, ce ești alpinist? Nu mă văd care o te... Mere la vânătoare cu tată. Ăsta dă cu picioarele. Ia, mă, descalți, nu pic, mă. Știi că am unghii făcute cu lor. Ce, dacă zici că sari, dar poate... Dar poți să faci din ei 50, mă, din ăsta. Bine, mă, nu mai fi. Îmi fac sandale. Cum? Nu mai schimbați cu stilul la oameni. Nu mai schimba stilurile. Stilele. Stilele. Cine e predispost? Cine Hai, e? doamne. Lute. Când te prinde ștefute. Urechilă. Ce ia urechile la pai. La asta. Mă trag în rechilul. Deci că planetare. Auzi, i-am zis la asta. Ce? Ce te trag? Bătul. La asta, Nu faci nimica. Deci care tigre, bă. I-am zis la asta că aș pute odată pe Andreea, dar Pe cine? Ți-ai dorit? vrea. Care, Andreea? Ei, băi cu Ioanu. Și-ar dori, l-am văzut. Dar zici că e greșit Bardoan. Da, da. Ui, ăla, Băi, cheagule, dar i-am zis, bă, dar să te uita la ea cum merge. Bă, te aduc în cer. Mă uit la ea, nu mere. Păi ce mers are? Ai văzut? Zici că mere la capă de carton. Hai mă, filmez acolo. Ai văzut? Pe fotbaliști ăștia.